Oameni buni, sunt eu, Luca, și astăzi vom continua să ne jucăm Minecraft. Vreau să vă anunț că mâine eu voi pleca din țară, așa că astăzi voi face 2 episoade acesta și încă unul. Și apoi nu mai fac episoade toată luna. Însă o să revin pe 3 cu episoade. Dacă vreți, ne vom juca și un Minecraft foarte vechi. Da? Când doriți voi. Cum îi dau cancel la instalare. Lăsați că o să pun eu și o instalare de Minecraft foarte veche pe launcher. Ca să ne jucăm. Să avem cea mai nouă versiune, dar și alta veche. Îi dau pe Play Selected World. Uitați ce rapid s-a spawnat. Și ia, uitați ce am făcut noi pe lumea noastră. Plus cum am porci. Imagine de cum arată ferma mea. Dacă sparge locul ăla de fân, n-ajută să pun lumea. Ei, cam prea puțin porci.
steagul României pe fiecare casă. O să fac cel mai ciudat sat din istoria Minecraft. Dar au chiar ar trebui să mi-l schimb, că pe bune eu o să fac fiecare de asta în Romanian Patriot, că na, trebuie să-l schimb eu la un moment dat, că eu acum pun steagul României pe fiecare casă din village. Și ăsta nici măcar nu e village-ul meu, gen, am găsit brandul. Însă nu contează! Suntem creativi, așa că facem ce vrem, bombardăm, gen. Ok, steagul României. Pe aceea am pus steagul României. Pe aceasta n-am pus noi steagul României noastre drage. Stați așa, ok. Hai să fac și aici pe turn. Gen, până și pe turn. Sunt adevăratul patriot. Patru și 5. Să zic că proiectul ăsta chiar o să dureze mult, așa că mă pun la somn, gen. Bed. Time to sleep. Și pe Minecraft în cel mai timp. Am văzut bug-ul ăla. Am dormit și pentru o secundă era zi. Ok, deci acolo pe alea 4 case să fac la final. Ok, am făcut pe turn. Fac aici. Ok, am aterizat și pe această casă. Nu uitați că să fac și pe casa bombardată de porci. Pe absolut tot satul. Ei, am pus pat. Patru. Eu acum realizez că casa asta e făcută din slaburi. Bine, dacă există slaburile. Ca nici eu nu sunt expert la Minecraft. Să știți ce sunt astea de lemn cu o lungime de jumătate de bloc. În sfârșit, normale. 3, 4, 5. Păi aici cred că o să pun doar albastru. Mai, nu o să-mi capă. Sau... hai că mi încape dacă așa. Și uitați că mi-am încăput. Mergem așa. Și o să ne încapă, evident. Că nimeni nu zice parte cu șmecher de Luca. 4 și 3. Ok, acum, pentru că am făcut pe toată partea asta village-ului, mergem în aceasta, care e făcută șmecher de tot. Cinci, fac așa. Ei, cred că au ieșit toți porci din casa aia.
Ok, știți ce, oameni buni? Eu o să mai fac în tot village-ul. Casele care au, oricum, casele care au stack României vor fi cele mai șmechere. Știți de ce? Ia să vedeți voi de ce. Luați ce e asta? Smiting template. Ce legătură are asta cu diamantul? M-am prins. Și iau un bloc diamant ca să înlocuiesc carne. Ia să-i dăm noi pe E. Însă o casă va fi selectată dintre astea două. Ala, bala, portocala, cine mi-a furat? Nu, că cred că asta e aia cu porci, ia să verific. Sunt sigur că e aia cu porci, gen. Că e spart la acoperiș, e... Ia să mă uit eu în ea. Nu, asta nu e de, știți voi ce, oricum. Ala, bala, portocala, cine mi-a furat lopata? Aceasta a fost selectată, așa că pe aceasta o să punem niște chestii șmechere, gen. Deci, în primul rând, punem și noi, pentru că suntem șmecheri, și nu se pune cu noi, punem câteva blocuri de diamant. Ca să arătăm șmecheri, gen. Și, și cu ocazia asta o să vă prezint un stack al României dacă ar fi avut economia Statelor Unite și o să-l fac pentru această casă, da? Deci voi sparge albastru. Problema rezolvată! Nou stack al României, gen. Nu e la fel de frumos ca vechiul, dar, like, pentru economie. Diamant. Nu uitați că, gen, o să pun diamant. Nu o să pun în față. Așa, așa. Și lângă această casă va fi un turn de 100 de blocuri de diamant. Ok, deci dacă aici e casa pe care am făcut eu, dați nebunia aia. Acest videoclip se va numi Nebunii în sat. Nebunii în sat. Plouă, n-am chef de ploaie. Și nici nu vreau să folosesc comenzi pentru că nu le știu. Vreau să-i dau pe F11. Acum sunteți complet imersați în experiența Minecraft. Stați că eu n-am numărat când am făcut turnul. Și asta înseamnă că trebuie să sparg tot turnul, gen. Vreau scuzați să fie de 40. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Am terminat turnul de 40 de blocuri de diamant. Trebuie să fie de 100, dar am descoperit că durează mult prea mult. Și ia uitați-vă, îmi place că e chiar aici lângă turnul ăla foarte înalt. Gen ăsta e bebelușul frumos al turnului de cobblestone care l-am făcut anterior. Hai, edifalea. Să știți că chiar e lene și oameni buni.
Vă rog să dați subscribe dacă vreți să mai aflați chestii legate de Eddie. Ma, vreau să văd cum o să arate ploaia la ultimul nivel. Vreau să urc la ultimul. Uitați. Deja am trecut de nori. E chiar a durat mult. Se face super ciudată vremea. Băi. Și hai dăm așa, hai dăm așa. Arată zici că mergem înainte sau înapoi în timp. Chestia asta pe bune. Și... cam așa arată ploaia la 319 pătrate înmulțime. Oricum, hai să picăm. Mamă, mă duc direct să mă culc. Deci nu se poate. Tuna. Instant. Repede aici mă culc. Băi, villagerul ăsta... Am încercat cumva să intre în casa cu de villageri. Eu nu mai găsesc... Adică de porci. Eu nu mai găsesc casa aia unde sunt o grămadă de porci care am distrus-o eu, gen. Aici. Că sunt mulți porci lângă ea. Cred că omul în casă e clar ar de suferit. Dacă villagerul ia casă clară. Ai, asta, da. S-am dus la casa asta. Însă, nu s-a oprit aventura mea. A venit timpul să distrugem. Da? Ei bine, pentru distrugere o să intru pe aici și caut T, ok. Ce? Minecraft with TNT? Oh, cred că există și Minecraft with Netherite. Și de acolo să scot Netherite. Dacă s-ar putea, ar fi bine. Acum să caut flint and și am flint and steel. Steelul este iron, dacă nu știați. Steelul este iron, dacă nu știați, pentru că ca să faci flint and steel nu se folosește flint și steel, se folosește flint și iron.
acum îi vom bombarda. Vezi zona asta? Aici se află mulți porci. Însă nu mi de parcă mi-ar păsa de toți acești porci, pentru că voi face o fermă specială de carne, de care voi folosi, v-am spus ce, TNT și flinte stil. Firework, ok. Ok, deci după cum v-am zis, nu e de parcă îmi pasă că aici sunt foarte mulți porci. Voi face o fermă de porci folosind TNT în stil. Deci, primul pas ca această fermă de porci să omoare porcii este să pui foarte mult, să pui TNT în jurul ei, da? Să pui mult TNT. Îmi place videoclipul acesta că va avea numele Insat. Ok, deci literalmente flint, da? Ok, da. Vă uitați că eu nu o să pot să sparg această ce-o fi aici. În primul rând, hai să dorm și eu, că e cam seară, man. Ok, acum ziceați că eu nu o să pot să sparg bedrock-ul, da? Ei bine. V-ați păcălit, man! V-ați păcălit! Vă păcăliți singur și ați făcut-o deja, man! Acum urmează să fac o cruce. Cruce, cruce. Eu l-am spart easy, că sunt pe creativ, dar observați, nu o să reușiți. Nu e așa ușor. Ba, chiar e imposibil. Ia să mai punem noi TNT. Și evident am nevoie de porci. Că au plecat like toți porci de aici. Deci un pig spawn egg. Uite, pig spawn egg-ul. Ei bine, acum pot să-i dau pe E. Să realizez tot asta. N-aveți cum să scăpați, man. Ok, acum ce trebuie să faceți? Să apăsați rapid. Dau cum pe crezi că o să mai supraviețuiți, gen? Voi, poși descurcăreți, n-aveți cum să mai supraviețuiți. Pentru că eu o să pun un TNT aici. Hai să dau cu flintul. 8. Ok, mai pun aici o bucată de TNT.
2 bucăți, o să pe 8, pun fiind stilul. Se pare că aproape imposibil să spargi videocul până și pe TNT. Bine, există o variantă să spargi, să picăm voi gen. Bine, nu e asta varianta, așa că... Ok. Era să pic în void. Și ia uitați! În următorul episod o să fac un lucru la turn la care nu vă așteptați. Însă voi lua un lucru la care nu vă așteptați. Hai că nu le găsesc. Ia să-i dau eu așa. Ia că nu găsesc ce să facem. Dacă nu o găsim, pur și simplu să pun pur și simplu o să conectez acest turn. Că acum nu mai am nevoie de stairs. Și de ce o să facem astăzi? O să folosim culoarea roșu pentru a conecta acest turn la o casă. Și o să vedeți voi cum o să fac. Aveți răbdare. Acest video e clar foarte lung. Așa că după asta o să-l opresc. O să mai fac cam peste jumătate de oră un videoclip de War Robots și cam gata pentru luna asta, când plec în Grecia. Așa. Ok. Acum pentru că am conectat, eu am fost Luca, nu uitați să dați like și subscribe, la revedere!